avut un buget aprobat de 38 de milioane de lei, din care executat la undeva la 31 august mai bine de 24 de milioane. Avem de falcat și pe instituții. În general, la acest moment, instituțiile au executat din bugetul aprobat undeva la 80%. Din ce credem noi, deși mai există probleme pe aici și pe acolo, cred că nu vom avea probleme să încheiem anul cu o liniște și din punct de vedere financiar la instituțiile noastre subordonate pe zona de cultură, urmând ca anul viitor să regândim un pic ceva lucruri. Sunt mai multe subiecte de deschis pe această zonă. Mi-aș dori ca bugetul aprobat pe anul viitor să fie pe zona de cultură, repet, să fie mai mare de 38 de milioane de lei, noi vorbim. Deși totodată ne-am propus să cel puțin cheltuieli de funcționare pe instituțiile, pe cele 6 instituții de cultură aflate în subordine, să le reducem. Să le reducem chiar drastic, nu știu dacă ăsta este termenul potrivit, dar este clar că ăsta, dacă vreți, este un deziderat al conducerii CJ-ului și nu e un moft, e o, hai să-i spun, o rugăminte pe care am adresat-o tuturor managerilor. Eu vorbesc acum pe zona de cultură, că de asta răspund, dar e clar că și pe celelalte instituții subordonate CJ-ului s-a trasat aceeași măsură. Trebuie să eficientizăm cheltuielile, pentru că din punct de vedere financiar lucrurile arată tot mai trist. Ce înseamnă reduceți drastic cheltuielile? Încercăm, nu vreau să sperii pe nimeni sau să panichez pe nimeni, dar e clar că avem în vedere inclusiv reorganizări de instituții. Avem în vedere, de ce nu reduceri de secții. Încercăm să nu umblăm la reducere de personal, adică să nu diminuăm posturile din organigram. Și atenție la termen. Deci, lucrăm pe actuala organigramă, dar încercăm să reducem cheltuielile inclusiv de personal din alte zone. Vom vedea, avem mai multe scenarii de lucru. E clar că din moment ce sacul se golește mult mai devreme decât de obicei, trebuie să regândim strategia de cheltuire a banului pe zona culturală. Colaboratorii, îi aveți în vedere la diverse... Asta am spus-o... Părerea mea e că și acolo se joacă foarte mult. Nu se mai duc sume importante acolo, dar este clar că, de exemplu, pe zona de Teatru Davila, acolo unde sunt proiecte în derulare, din angajați în funcție, există posibilitatea ca să nu se încadreze pe profilul unui rol anume. Și acolo e nevoie să aduci un colaborator. Sau avem proiecte care vin din urmă de 2 ani, chiar și de 2 ani de zile. Repet, aici mă refer la zona de teatru. Și acolo, când pleci cu cineva la drum, e greu să-l scoți din proiect, din program în timpul desfășurării evenimentului. Dar, repet, noi am încercat să, ca treaba asta cu onor colaboratorii să fie o excepție și nu o regulă. Am încercat să motivăm fiecare manager să dea de lucru propriilor angajați, angajaților priși în organigramă, și abia acolo unde avem probleme sau unde nu ne descurcăm, să apelăm contra cost, desigur, și la colaboratori.